Raliul Sibiului Biștean a readus caravana campionatului național de raliuri pe macadam după un start festiv grandios, prima secțiune aducând două treceri pe probele Gâtul Berbecului și Cheile Civinului, un parcurs al super speciale, zi urmând să fie încheiată cu șanta de noapte. Raul Badiu și Rareș Petean sunt lideri la finalul probelor de zi, sibienii având parte de un ring senzațional la etapa de casă, dar profitând și de cele două pene de pe primele două probe ale echipierilor Nerea, Simone Tempestini și Sergiu Sebastianitu, ce vin pe poziția secundă, aceștia învingând pe ultimele trei probe desfășurate la lumina soarelui. Norbert și Francesca Maior trag tare și plasează modelul Ford Fiesta Rally 3 pe poziția 3 la general, aceștia vin la sub o secundă în fața lui Cuzma și în vârful clasei RC3, în timp ce la RC2, conform cronometrului, Rareș Tomiță și Leven Tecexi au parte de întâietate, aceștia având însă o întârziere într-un punct de control oral, cel mai probabil Răzvan și Manuela Trișneschi fiind liderii categoriei. Dănuț și Lucian Bude au parte de întâietate când vine vorba de modelele cu tracțiune față, aceștia profitând și de problemele echipajului Eliot Delcourt și Priscil Delcourt de pe PS4, francezii rămânând însă în vârful clasei RC5 și a Clio Rally 5 Challenge, în timp ce la 208 R2 Cap Marius Încreanu și Cosmin Diacu așteaptă și ei o penalizare în urma unei întârzieri într-un punct de control oral, aceștia fiind în duel cu Sandrin Tomasă și Andreea Del Maso, ce au pierdut timp prin răsucirea de pe PS2 Cheile Civinului Sparco. La strict ca și în cadrul clasei RC5, Mihnea și Natalie Hanea au parte de un avans confortabil, adversarul principal Paul Pova fiind scos din joc de o problemă tehnică, în timp ce în cadrul Cupei Dacia Daniel Militon și Bogdan Jol sunt lideri, aceștia obținând și un fantastic loc 3 în cadrul grupei RC5. Clasa 11 este condusă de către Marcel Cioltan și Ionus Popa, ce în ciuda lipsei servodirecției pe ultima trecere de pe Cheile Civinului s-au menținut constanți, timp ce în cadrul clasei 12 Mihai Alexandru Popa și Florian Ițurad au parte de un avans confortabil, cei doi făcând schimb în mașina de concurs de locuri și aducând la start BMW-ul lor. În cadrul trofeului Rally Start, Mircea Onofrei și Raluca Magdaș conduc ostilitățile cu modelul Dacia Logan, cei doi având un avans de doar 1 secundă și 30 în fața echipajului format din Flaviu Suciu și Ioana Ignat, reveniți la bordul unui model Dacia Sandero, în timp ce la SSV Adrian Baciu și Ciprian Solomon urcă pe prima poziție, aceștia profitând și de cele două pene de pe Cheile Civinului 2 ale lui Antol Biro. La general, după parcurgerea probelor de zi din cadrul primei secțiuni a raliului Sibiului Bilstein, Raul Badiu și Rareș Petean sunt lideri, echipierii sibieni fiind urmați de către Simone Tempestini și Sergiu Sebastianitu, respectiv de coechipierii acestora Norbert și Francesca Maior. Pentru echipajele campionatului național de raliuri urmează șanta de noapte, ziua secundă, urmând să ne aducă pe celebra Rășinar și pe spectaculoasa șanta lungă parcursă la lumina soarelui. Raliul Sibiului Bilstein continuă, iar duelurile macadamului ne vor ține în continuare și mâine cu sufletul la gură. Ne revedem pe probele speciale. Pe curând!